Cine s-ar fi gândit că oțetul, folosit de obicei în salate, va ajunge o băutură la modă pentru slăbire rapidă? Se spune prin online că oțetul din cidru de mere face minuni dacă îl bei dimineața, eventual pe stomacul gol, că are puteri de detoxifiere și te vindecă de aproape orice. Înainte să dai fuga la magazin să-ți faci provizii de oțet de mere, urmărește acest clip ca să afli dacă merită sau nu să-ți acrești diminețile. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să spun cum stă treaba cu oțetul și slăbirea, nu uita să te abonezi. Oțetul, ca leac pentru sănătate, are ceva tradiție, fiind folosit în scopuri medicinale în antichitate, pentru digestie, tratarea rănilor și tuse. Oțetul alb dă o mână de ajutor și la curățenie, deoarece acidul acetic din componență elimină o parte din agenții patogeni aflați în locuințe. Este considerat o soluție ieftină și sigură pentru a scăpa de rezidurile depuse în chiuvete și scurgeri. Dar să revenim la subiectul nostru, oțetul din cidrul de mere. Așa cum probabil ai ghicit, se obține din mere. Fructele se zdrobesc și apoi se adaugă drojdia, care transformă zahărul din mere în alcool. Urmează apoi fermentarea alcoolului cu ajutorul bacteriilor și rezultă astfel acidul acetic. Alte tipuri de oțet se obțin din vin, must, fructe, orez, malț. Acidul acetic este principala componentă activă a oțetului de mere, considerată responsabilă pentru beneficiile sale. Cantitatea de calorii dintr-o linguriță de oțet din cidru de mere este neglijabilă, cam 3 kilocalorii. Iată în continuare câteva rezultate ale cercetărilor despre beneficiile acidului acetic și ale oțetului din cidru de mere. Oțetul din cidru de mere poate ajuta la controlul glicemiei. Unele studii au raportat faptul că administrarea unei cantități mici de oțet din cidru de mere după masă la pacienți cu diabet a dus la scăderea glicemiei. Au fost înregistrate efecte pozitive și asupra colesterolului total seric. Chiar dacă nu vindecă diabetul și nu ține loc de medicamente, oțetul poate fi luat în calcul ca adaos de către persoanele care au probleme cu rinichii. Ce rezultate are oțetul din cidru de mere la slăbit? La șoareci obezi a prevenit depunerea grăsimii și a îmbunătățit metabolismul. La oameni efectele sunt mai temperate. Un studiu a arătat că alături de o dietă cu restricție calorică, oțetul din cidru de mere a redus pofta de mâncare, greutatea, circumferința șoldurilor, trigliceridele plasmatice și concentrația de colesterol total la subiecții supraponderali sau obezi. Cercetătorii au comparat rezultatele a două grupuri de persoane, ambele cu un deficit caloric zilnic de 250 de kilocalorii, dintre care unul a consumat și 2 lingurițe de oțet din cidru de mere la prânz și cină. După 12 săptămâni, persoanele din grupul care a avut în meniu și băutura cu oțet au înregistrat o scădere mai mare în greutate în comparație cu celălalt grup. Însă, în general, efectul oțetului din cidru de mere asupra slăbirii este modest, iar unii cercetători argumentează că în mare parte se datorează faptului că acesta taie pofta de mâncare, nu vreunei puteri miraculoase. Ca de obicei, este nevoie de studii mai ample, pe termen lung, pentru a trage concluzii mai sigure. Dar poate fi oțetul din cidru de mere util pentru detoxifiere? Așa cum spuneam și în acest clip, un organism sănătos se descurcă singur cu detoxifierea, mai ales prin ficat și rinic, dar și prin sistemul respirator și cel imunitar. Împreună filtrează și elimină substanțele nefolositoare din corp. Oțetul din cidru de mere nu vindecă, din păcate, cancerul. Studii care au analizat eventuale proprietăți anticancer ale oțetului au fost realizate pe culturi de celule canceroase expuse direct la acid acetic, ceea ce nu poate fi translatat direct pe subiecți umani. Rămân de analizat eventuale calități de prevenție. De asemenea, cercetările pe subiecți umani nu au arătat vreo legătură nici între oțet și reducerea hipertensiunii arteriale. În general, oțetul din cidru de mere este sigur, dar poate avea și efecte neplăcute, cum ar fi erodarea smalțului dinților sau probleme de stomac. Dacă decizi să consumi 1-2 lingurițe de oțet înainte sau după masă, diluează-le într-un pahar cu apă, deoarece altfel s-ar putea să-ți ardă gura și esofagul. Folosește un pai pentru a-ți proteja dantura sau clătește-ți gura cu apă la final. Acum, hai să tragem câteva concluzii. Până la acest moment, nu există dovezi convingătoare că oțetul, fie el din cidru de mere sau de altfel, este o soluție eficientă pentru slăbire. Oțetul din cidru de mere nu topește grăsimea, ci poate da o senzație de sațietate care la rândul ei te face să mănânci mai puțin, deci să reduci numărul caloriilor consumate. Poate fi bun pentru a reduce glicemia la persoanele care îl tolerează, dar ca orice alt produs, el nu va înlocui beneficiile unui stil de viață sănătos. Eu îți recomand să folosești cu încredere oțetul din cidru de mere în salate.
În acest fel te bucuri de calitățile sale fără să ai zile acre. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui clip și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.